Am pus soluția de drojdie la roșii și am rămas surprins de rezultat. Am tot auzit de la mai multe persoane de folosirea drojdiei ca îngrășământ la roșii, însă am fost sceptic la fel cum am fost și atunci când am auzit de folosirea laptelui ca fertilizant pentru roșii și castraveți. Însă, după ce m-am documentat online, am găsit mai multe studii care demonstrează eficiența acesteia nu doar ca și îngrășământ, ci și ca fungicid, reducând riscul bolilor fungice. Conform studiilor, drojdia ajută la creșterea rădăcinilor și ajută la asimilarea mai multor nutrienți precum fosfor și potasiu, ceea ce aduce la o plantă mai mare și mai productivă. Așa că m-am decis să încerc și eu și să pun și eu la plantele mele această soluție de drojdie. Rezultatele nu m-au dezamăgit. Plantele de roșii, care au fost fertilizate cu această soluție de drojdie, au avut o creștere extraordinară a producției de roșii față de celelalte plante la care nu am folosit această soluție. Chiar nu mă așteptam ca drojdia să fie un fertilizant atât de eficient. De câte drojdie avem nevoie pentru a realiza acest îngrășământ? Eu folosesc un cub de drojdie proaspătă de 25 de grame, însă puteți folosi și un plic de drojdie uscată. Eu prefer însă drojdia proaspătă deoarece este mai eficientă. Mai apoi, înmoi drojdia într-un bol cu apă călduță, însă nu fierbinte. Atenție! Nu folosiți apa de la robinet cu clor, ci folosiți apa din fântână sau apă fără clor pentru a permite înmulțirea ciupercilor din drojdie. După care, adaug o lingură de zahăr pentru a activa drojdia și amestec totul foarte bine. Lăsăm soluția să se odihnească timp de o oră, după care diluăm această soluție în 5 litri de apă. Amestecăm totul foarte bine și putem trece la udarea plantelor de roșii. Folosim aproximativ jumătate de litru la fiecare plantă. Această soluție poate fi folosită pe toată grădina, nu doar la roșii, ci și la castraveți, ardei, căpșuni și plantele ornamentale. Eu folosesc această soluție de 2 ori pe sezon. Atunci când plantez roșiile, pentru a stimula producția de noi rădăcini și atunci când apar primele flori. În restul sezonului, pe lângă drojdie, folosesc tot ca îngrășământ natural o soluție pe bază de lapte. Dacă doriți să vedeți cum folosesc laptele, atât ca și îngrășământ, cât și ca fungicid pentru grădina mea, dați click pe unul dintre următoarele videoclipuri. Iar dacă v-a plăcut acest videoclip și v-a fost de folos, nu uitați să distribuiți, să vă abonați la canalul nostru de YouTube și să urmăriți pagina noastră de Facebook. Vă mulțumesc!